dați un like, follow și subscribe dacă vreți să mă susțineți. Vrei să strângem la acest videoclip. Dacă strângem 1000 de like-uri, mai postez încă un videoclip. Biliard, uitați, apăs aici la pro. Să jucăm pe... Să vedem. Acesta este foarte frumos. Nu știu dacă se... Fix alba. Uitați. Pe care să fie. Dacă intră aia. Da, prost, sunt oameni buni. Prost. Așa. Am 5 pe 4. Aici sunt și jumătăți. Ce-a făcut mama? Dacă l-aveți și voi, hai să ne jucăm împreună, dacă l-aveți. Lăsați. Oh my god. Acum nu mai vreau oameni buni. Nu mai vrei. Acum nu mai vreau. Am 5. Uitați pe listă. Dacă băgați alba, se va duce. O să hai să dăm stare. Uitați 100, nu pe 5. Așa. Nu pe 50. Știu cum o să dau un dar nu pot. Doar o să dau. Am să mă cobor. Dacă eu stau în gura Bieșigu și dau și statul și o corăgarușă de Maramudu. Da? Da. Dacă o să câștigăm niciodată. Așa. Nu știu dacă nu sunt chiar așa de sigur. Dacă o să-l câștige. Da. Hai că mama, hai să duc niște de-astea. Uitați-mă ce tacă. Și uitați, o să dau level, să văd dacă pot. Uitați, am level 4 și uitați câți bani. Bine, nu am chiar așa de mult. Da. Uitați-vă cum o să dau și pe asta.
Aoleu. Ioi. Uitați-vă, mă, ce frumos am dat. Eu pe asta. Și asta alb am dat-o frumos. Bine, uitați ce frumos. Bine, eu dacă le dau așa cum scos. Uitați-vă pe asta, dacă nu pot să dau. Pentru mine și pentru tine. Aoleu. Uai, ce frumos am dat. Hai! Bun, fraților, și cam atât și cu acest episod. Așa. Noi ne vedem, desigur, data viitoare.